Mereu uit să-i dau drumul. Deci, înainte, am uitat să-i dau drumul iară. Și a câștigat Ianis un meci. Și venim cu intro și bună ziua, Ștefanilor! Cringe-urilor! Dați și voi un like și subscribe. Bă, da și follow și inimioară. Lasă-mi tare, că dau ei. Că-s băieți buni, bă. Tu vorbești, că nimeni nu e băiat bun. Bă, arătați că sunteți băieți buni și dați like și subscribe și inimă și follow. Nu vă oblig, doar că dați. Vă rog frumos. Să creșteți pe doamnă, că eu am 1000 pe TikTok. Ba, nu. Ce mă? N-ai 1000. Bă, da. Edi Cărușa. Ba, nu. A, intrat fără. Ăsta, ăla, Edi Ștefan. a, ăla e? Bă, tu, cum se numește canalul? Că n-am intrat până acum. Nu știu, o să spun, promit. Cred. Stai, bă, Ba da, ăla e. Până... Chiarul e Ianis. Ui, ăsta e. Nu e, intră puțin pe Ianis bloc. ăsta, nu? Intră puțin pe blocuri. 5, 6, 2, 7, 3. Intră puțin pe blocuri. Bă, și următorul video, nu, n-am cum pe Ce vrei să facem? vreau să întreb. De ce e nu Cine decideți? Să jucăm bloc următorul videoclip? Sau să jucăm, Lasă-mă, mă, că nu sunt pe video. să jucăm... Ce mă? Noi copii ăștia din bază? Da, lasă-mă încercăm. Ce vreți, bloc sau FIFA? Lin. Ce? Voce tare. Hai, bă. Și lumea o să admire golul ăsta. Bă, dar e sigur că ai dat drumul. Da, mă, am luat de bă, pentru că a dat drumul, o să spună o glumă. Ce minut e, mă? Ce minut e? Ianis, 3. Pentru că a dat drumul, o să spună o glumă. Bă! Se scoate la editat, se scoate la editat. Canalul ăsta e family friendly. Da, friend. Da, că e slabă, grasă, nu-mi place, grasă, puta, ce? Bă, șterge la editare. O să sterg. Cine sta să editeze? Chiar eu. Bă, și cine... Bă, se merită să editez pentru 3 like, pentru 3 vizionări? Atât am făcut pe YouTube. Apropo, 3 vizionări și pe TikTok am făcut 100 la 1. Și câte like-uri am primit pe YouTube? Nu știu, mă interesează de YouTube, că știu că nu s-a 0. nimic. Că, da. Și știu, Bă, dar la un videoclip cu Teo 10 am primit 27. da, am sigur. Ba da, ți-am arătat și eu ăla cu Și pe TikTok câte inimi am primit? maximul 40? Da, 40. Am primit 40? Maximul. Slabă, grasă, Câte lumea like? Oprește lecția. Băi. Pentru câteva minute.
am revenit, am avut un pic de treabă, vreau să vorbim ceva, să decidem ceva. Da, E așa e? da. Și decideți, scrieți în comentarii, ne jucăm Blockfruit sau chiar FIFA. Cine scrie Blockfruit sau FIFA? O să numărăm comentariile. Da, dacă primim 2000 cum mai le numărăm. Ok, haide, am dat drumul și FIFA. revenim cu al treilea meci. Care de data asta îl bat 4-0. Ar fi frumos. Dacă vei... Ce mă? Nu știu. Vai, grijă că cu Enrico ăla cred că oprește microfonul. Ce mieză! Exotică-și mișcă vacanții musulmania, ola, beghiză, hala. Wow, nu, n-am făcut nimic, am băgat alunecare, wow! Wow! Bă, Edi, aici... Wow, ce mai deștept! Bă, Edi, Da, măcar am primit milionar. Nu e ăla. E Lilu Rareș, nu? dar nu mai zic cu voce tare. Cine e Remus Ronaldo? Nu știu, dar l-am băgat pe el. Ardei, domnul, zice cu 4. Bă, Ianis, vrei să împărțim conturile? Să împart contul cu tine? Pută mai! Nu. Vrei? Asta e. Nu. De ce nu? Nu știu. Bă, da, noi suntem pe videoclip. Da. Așa. Bă, da, bufonera de ce le scoate pe toate? Ce face? Uai, bă, stă filmare! Bă, ai prins microfonul? Da, acum e deschis. Da, plâng. Și când vrea să... Bă, dă-i gol, că nu ai dat niciun gol până acum. Păi nu pot. Așa, vreau să fac o schemă. Nu am mai făcut nicio schemă. Ce schemă frumușică. Ia zi, oprește microfonul. Bă, dar cred că o să primim 0 like-uri, că am pornit, am deschis microfonul. Da, și gen ați făcut doar 8 minute. Eu am făcut un videoclip de 15. O să mai filmăm. Da, 5 ani. Da, bă. Bă, filmați o oră, bă. O oră. No. Poate ajungem viral, cine știe. Vreodată, cine știe. Odată o să ajungem. Real Madrid. O să luăm milioane de euro și noi să-i dăm 1 leu. Să crezi asta. Cum adică să o creadă el pe asta? Am în prim... Mă, bă. În primul rând, eu am contul de... Bă, da, deci. Tu Bă, dar tu mi l-ai furat pe ăla de TikTok, adică... Și? Tot e al meu. Tot e al meu. Cum a făcut acum? Păhole! O cernim! Wow! E foarte bine! Nu, păhole, că nu sunt păhole. Bă, pe TikTok câte inimi am primit, bă? Nu știu, bă. Știi câte am primit, bă? Știi câte cred că am primit? 0. Bă, cred că e... 6. Ăsta-i. Bă, ăsta e numele. Ștefan... Acolo trebuie să scrii.
Oprește-mă acolo. Așa. Deschis. Băi, moment să fac niște schimbări. Da, nu mai fă, că nu e bine. Adevărat! Cine a spus? Bă, ne mai faci... Ia zis, după meciul ăsta ne mai faci provocări? Să vedem care e mai bun prieten. Ok. Bă, dar eu sper să ajunge viral. Mai Eu- dăm după un meci și după, da? Nu! Please. Bă, filmează și tu. Bine, cum doar meciul ăsta. Am dat să fac schimbările. Bă, dacă vrei, mai dăm unul, lasă-mă să câștig. Glumeam. Dar zic că nu să fac asta. Păi, dar eu terminează. Tu ești prea prieten. Cine, eu? Bă, mulțumesc pentru mingea aia. De ce? E bună, rău. Chiar e bună, chiar îți convine. Da. Eu nu te cred că îți convine. Bă, e foarte frumoasă și bună. Zici că e din La Liga. nu așa? Da. Ce, tu credeai că nu o să-mi placă? Bă, dar știi ce-mi place la mingea aia, Nico? Ce? Că se duce bine. Vreau să mă gămă niște rogi. Tot ți-ai bătaie. Măcar m-a făcut. Să uitai! De ce crezi? Mai ales pe telefon? Nu, dar măcar m-a făcut bani. Mai e cu Lionel Paris? Sau e cu Nu, mă las cu conturile tale. Edi? Nu mai spune cu voce tare. Bă, dar stai vocea lui Rareș la editare. Nu știu să editez. Da. Da, mă. Le-am pus și le editez. Ok. Poți să-mi iau contul vechi? Nu ți Nu mă duce ca. S-a băgat.